apare o viață de atunci, cu Umbria. 僕はもう4年前に初めてルーマニアを訪れまして、Eu personal am venit prima oară în România, în 4 ani. その演劇のレベルの高さに本当にびっくりをいたしました。 Am fost foarte impresionat sau șocant de nivelul de calitate a teatrului din România. 日本ではどうしてもアメリカとかイギリスとかフランスとかドイツとか長いのがないからです。 În Japonia se discută doar teatrele din Franța, Italia sau Statele Unite. ルーマニアという国にこんなに素晴らしい演劇の文化が栄えているという、正直すごく驚いたんです。 A fost foarte șocant pentru faptul că în România se înflorește teatrul de valoare. 1年前は1年目にはシェイクスピアのポエタサントリーを持ってきました。 Și următorul an am participat, am venit cu spectacolul meu la festival din Sibiu, în Caritas Titus Antonius de Shakespeare. ローマを舞台にした Adică scena este la Roma. 2年目は Al doilea an am venit cu tragedia grecească. オイディプスを持ってきました。 Oedip. で今年はだからあえて日本のものを持ってきたわけです。 Și acest an am venit cu piesa japoneză. 僕にとってはおそらく近松門左衛門は皆さんに馴染みがないと思いますけれども、シェイクスピアやソフォクレスと匹敵する大作家だと思っています。 Poate nu cunoașteți dramaturgul Monzaemon Chikamatsu, dar pentru mine Chikamatsu este echilibrat. Are același nivel de exprimare sau cum să spun, ca Shakespeare sau Sophocles. Echilibrează. 先日のラドスタンカの公演では La spectacol din ultimul festival, actuala ediție a festivalului din Sibiu, 評論家のジョルジュ・バニューさんがすごく喜んでくださって、 domnul George Banu a apreciat foarte mult spectacolul nostru. すごい良かったと。 A zis că a fost cel mai bun până astăzi. Noi am jucat pe doi. Cel mai bun spectacol din această ediție. Așa apreciem domnul Banu. 非常に高い評価をいただいて本当に嬉しく思います。 Sunt foarte încântat de aceste cuvinte frumoase. うちの劇団は今年で26年ですね。 Compania mea a fost fondată acum 26 de ani. 僕が東京の大学の学生だった時に作りました。 Când eram student la Universitatea din Tokyo, am construit sau am creat această companie. おそらく皆さんが全くご覧になったことのないタイプのスタイルで上演します。 Dar folosesc un stil care n-ați văzut niciodată, cu stilul meu propriu. 日本でも大抵の劇団はリアリズムでお芝居をしています。 Marea majoritate de companii teatrale private din Japonia joacă pe realism. で、僕はいくつかの海外のフェスティバルを見て歩くうちにリアリズムは日本人がやる上ではちょっと歴史が浅すぎるなというふうに感じました。 Participând la mai multe festivale internaționale, am avut convingerea că actorii japonezi nu reușesc să meargă pe linia realismului. Adică Europa are tradiție și mult mai dezvoltată decât Japonia, dacă jucam în aceeași fază de realism. そこで日本の伝統的な演劇の考え方っていうものを勉強した上で現代演劇としてそれを活用できないかというふうに考えた。 De aceea am studiat foarte mult teatrul tradițional
つまりある魂を呼び込むための器を作れというふうに言うんですね。Realizăm un vas în care intră suflet. Dacă e ceva în conținut prim, nu poate să intre suflet, ceva mai sus în corp. まあ、ヨーロッパとは全然違う作り方でお芝居を作っています Deci ので、 concepția este total diferit de cel din Europa. ぜひご注目いただければ。 Vă rog să urmăriți spectacolul de mâine cu asemenea